Salut, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul FVE Blog. În acest videoclip voi face un fel de teardown. Mai exact, o mică prezentare externă și internă a telefonului Nokia N70, arătând și cât de ușor se poate desface în comparație cu cele din prezent. În ceea ce privesc detaliile despre fiecare componentă chip în parte, nu am găsit mare lucru, dar voi încerca să descriu atât cât am găsit căutând pe net. Dacă voi greși pe undeva, puteți să mă corectați, nu este absolut nicio problemă. Bun, acesta este telefonul. Îl facem în spate. Bateria litiu-ion de 1020 mAh. Aceasta este. O dăm într-o parte. Fac capacul într-o parte. Așa arată în spate. Da, să focusez. Ok, perfect. Așa arată. Se introduce SIM normal, SIM-ul mare, cum era odată. Ok. Haideți înainte să-l desfacem, să-l pornim nițel, puțin. O să focusez. Aici durează ceva, așa că o să derulez. Ok, sunetul specific de Nokia. Așa arată display-ul. Rezoluția are 100 și ceva pe tot 100 și ceva, nu știu exact, nu mai știu, dar oricum nici măcar e departe de VGA, rezoluție VGA. Cel Nokia N95 are rezoluție VGA, acesta nu în niciun caz. Bun, așa arată meniul. Camera. Bun, cam atât. Haideți să trecem la desfăcut. Scoatem bateria. Aici sunt niște clipsuri. Pentru a desface aceste clipsuri folosesc din trusa aceasta. Din câte știți, am avut nevoie mai de mult de pensete pentru electroniști. Nu pensete pentru femei. Pentru electroniști. Și am cumpărat o trusă. În această trusă nu voi avea nevoie de pensete, bineînțeles, ci de această sculă. În comparație cu șurubelniță, nu strică, nu distruge componenta sau laptopul, spre exemplu, nu lasă urme, cum lasă o șurubelniță, spre exemplu. E mult mai delicată. Ok, hai să trecem la treabă, că prea mult vorbăre strică. Îmi punem cu asta simplă. Eu am mai desfăcut, așa că nu e prima dată. Nu e absolut nicio problemă. Dar nu forțați prea tare. Încet. Ok, s-a desfăcut. Nu forțăm prea tare. Ok, perfect. Și aici trebuie să aibă o clemă, ușor. Ok, s-a desfăcut. S-a simțit. Ok. Așa, partea asta. Mai departe, pentru a-l desface, avem nevoie de o șurubelniță. O șurubelniță tip Torx. Din trusă. Să fie prea mare, prea mică. Se pare că un pic cam mare. Că nu intră perfect.
Asta este, perfect. E cea mai mică. Torx. Dăm trusa la o parte și îl desface. La fel, partea aceasta am să derulez, ca nu o să vedeți cum desfac și șuruburile. Ok, ultimul șurub. Ok, am desfăcut toate cele 6 șuruburi tip Torx. Cam așa arată spatele. Oricum se pot desface tablițele astea, pentru a proteja împotriva interferențelor radio, fiind componente sensibile, sunt acoperite cu aceste grilaje metalice. Bun, pe plăcuța din spate avem difuzorul propriu-zis, motorașul pentru vibrații, mufa de alimentare, mufa pentru DC pentru alimentare. Acesta este microfonul. Celălalt pin nu cunosc exact. Uitasem, și pinii pentru flash, pentru LED-ul de iluminare pentru camera. Aceștia 3 pini nu cunosc unde vin. Calcerol au probabil antena, trebuie să fie și undeva și antena, probabil antena. Ok. Acestea le punem într-o parte, că nu are sens, nu ne ajută la nimic. Acesta este placa de bază. Ecranul și tastatura se desface într-o parte. Avem un conector mai sensibil cu mulți pini care vine la ecran. Desfacem ușor. Pentru tastatură sunt alți pinii de aici, da, de cum se vede. Și vine atașați aici. Prin presare vin la pinii aceștia. Bun, acesta este ecranul în spate. Dăm într-o parte. Și aceasta este placa de bază. Bun, deci acest circuit nu am găsit pe internet ce rol are, nu am găsit detalii sau foaia tehnică, ceva gen, dar bănuiesc că ar avea legătură cu pornirea telefonului Nokia. Ca să dau mai aproape, e STFC 32245 99 711, după cum se vede. Mai departe, pe circuitul de aici avem, bineînțeles, procesorul. Acesta este procesorul cel de bază, CPU, procesorul de bază, tip ARM, arhitectura ARM. Să vedeți mai departe, 4377049. Mai departe, cel de lângă este de fapt tot un procesor 4377183 RAP 3G, nu vine de la 3G, de la rețea 3G. Acesta este tot procesor, în schimb e procesor tip ASIC, din câte am înțeles, care știe să proceseze numai anumite instrucțiuni. Eu bănui, pentru că nu am găsit mare lucru, că ar fi un fel de procesor grafic. Dacă mă corectați în comentarii, m-aș bucura enorm. Bun. Mai departe. Circuitul acesta m-a cam indus în eroare. Acesta este 4396177 RETU 3.02. Este posibil, dar nu am găsit-o la fel, nu am găsit eu problemă. E posibil să aibă legătură cu
componentelor precum procesorul, memoriile, nu, asta e memoria, o să vă spun puțin mai târziu, memoriile și așa mai departe, anumite componente. Deci se ocupă cu alimentarea componentelor. Adică le dă tensiunea specifică, transformă tensiunea de 3,7V de la baterie la 2,5, la 1,8 pentru memorii și așa mai departe. Bun, acesta de aici, de aici, cu denumire foarte lungă, extrem de lungă, e T acela, TY 9003 de 0, 9 iar 3 de 0, ASGJ, este memoria RAM pentru acest procesor. Ok. Mai departe, acesta de aici, cum se numește, SEC 713 KG75 K4N, cred că e acela. Cred că e N. Nu este M, pardon, este M. 64163 PK. Acesta este tot o memorie RAM. E SDRAM mai exact, SDRAM. Ce are legătură, de fapt, este memoria pentru acest procesor. Pentru posibil procesorul grafic. Asta bănuiesc eu, puteți să-mi spuneți în comentarii dacă ar fi altceva. Iar memoria aceasta nu e memorie RAM. Asta este memoria flash. E SEC 713 SE7C K8S641 5E T8, da, am citit bine, T8. Este memoria flash, memoria care rămâne. În momentul când oprești telefonul, aceasta rămâne. Aceasta e memoria RAM, e memoria temporară, aceasta și e temporară, însemnând că este atât timp cât sunt alimentate chipurile respective, memoriile respective, memoria rămâne practic. E temporară, memoria temporară pe memoria RAM. Trecem și pe partea cealaltă. Deci avem camera de bază, camera principală. Nu o să demontez, deși pare că s-ar putea demonta. Pentru că nu vreau să strig, nu vreau să... Pare că se poate deconecta. Dar nu vreau. Nu vreau să fac acest lucru. Desfac doar ce sunt sigur că nu este absolut nicio problemă și nu deteriorez placa de bază a telefonului. Singura plăcuță de aici care nu se poate desface este aceasta. De câte am observat, este direct lipită cu fluduri, lipită pe placa de bază și nu se poate desface. Restul se pot, cum ar fi nu, mai și aceasta, nici aceasta nu se poate desface. Și de aici. Aceasta și aceasta. Restul, plăcuța aici se poate, tablița aceasta se poate desface, aceasta da și da. Ok, să trecem la cea de sus. Să fim puțin mai gentili. Când o desfacem pe lângă ea, avem grijă să nu fie niciun SMD. Nu vedeți bine. Este dificil să și filmezi în același timp. Să fii atent că filmează bine, dar astfel încât să fii atent și când îți faci o componentă să nu o strici. Bun, chipul acesta de aici, cel din față nu m-am informat, nici nu mă interesează. Cel de aici, Renesas, din câte observ că scrie, pare să aibă legătură cu, adică mai exact 09, codat cu 09014B, made in Japan, fabricat în Japonia. Pare să aibă legătură cu undele radio GSM, partea veche GSM. Bun. Așa am găsit pe net, nu știu exact. Tot la fel ușor.
desfăcut plăcuța metalică. Cea de aici și cel de aici, chipul de aici este 57603B. Este scris foarte mic, cu ochii liberi să stau ochii foarte aproape. Ironia sorții face că văd mai bine în telefon decât... Bun. Acesta este de fapt tot are legătură cu tot cu undele radio, tot partea radio, tot semnalul GS. Dar nu GSM. Că GSM este o frecvență mai veche, este un cum să spun eu, un standard mai vechi. Apoi s-a trecut la WC acesta de aici, cel care v-am spus 57603B. Este de fapt, are legătură cu informația undele radio tip WCDMA. Probabil pentru audio, când faci apelul audio, el procesează cu acesta. Probabil pentru date, îl folosește pe acesta. Bun, mai departe. Tot la fel, ușor să nu-l... Ok, am desfăcut. Plăcuță foarte mică. Aici avem un integrat micuț AA4 Gen 0. Nu știu ce rol are. Este o bobină, condensator și probabil mici un tranzistor și tot la fel niște componente SMD după. Mai departe, să facem acesta cu grijă, că avem SMD-ul suda. Ușor, cu grijă. Încercăm să fim foarte gingași cu el. Ok, s-a desfăcut. Acesta este 4376533 și acesta este, cât am găsit, Energy Management. Și am fost puțin bulversat pentru că, din câte am găsit, și acesta ar avea aceeași funcție. Energy Management. Dar, în schimb, diferența este că acesta ar avea legătură și cu încărcarea bateriei. Probabil este chipul pentru încărcarea bateriei. Eu o să-l montez la loc. Când o să stați acum să vedeți cum montez o plăcuță de bază și mai departe. Ok, revin în câteva momente. Pentru voi e doar o secundă. L-am montat înapoi. O să introducem bateria. Și acum, ca să dau dovadă că vezi, domne, că telefonul nu... Unică, na, desfaci telefonul și gata, au dat ce de nu mai pornește, uite că pornește. La fel, durează ceva timp până pornește, pentru că are sistem de operare Symbian. Așa că durează ceva. De regulă, 10 secunde, un pic mai mult văd. Cred că puțin mai mult. Gata, acum pornește. Bun, și arată meniul. Știți deja de la început. Camera. Da, probabil vă gândiți că de ce n-am desfăcut partea cu camera, să desfac camera să vedeți cum. Dar nu vreau să... Acolo nu risc.
Poate nici n-am căutat pe internet să vedem dacă se desface în siguranță, așa că nici nu vreau. Da, de câte am observat, se desface relativ ușor. În plus, orice om care are o șurubelniță, o Beat Tip Torx și ceva asemănător, sau acea pană de hitar, cum s-ar zice, sau anumite chestii din plastic tare, care tot la fel se poate desface clemele respective. Foarte ușor. Fără să afectezi, fără să lași urme. Bun, cam aici se oprește acest video. Sper că a fost interesant și util și ne vedem pe data viitoare. La revedere!